Cu exact 11 ani în urmă lucram pentru un client care furniza software pentru gestiunea farmaciilor. Clientul meu era exasperat de ritmul foarte lent de creștere a cotei sale de piață în comparație cu ritmul de creștere al unuia dintre competitori, să zicem compania Acme. Pentru motive ce țin de contract și de etica profesională, nu pot să folosesc numele reale ale celor două companii. În fine, clientul meu decisese să reducă drastic prețul aplicațiilor sale în încercarea de a accelera adoptarea lor de către clienți. Socotea că în felul acesta va reuși să-și reducă distanța dintre cota sa de piață și cota Acme. Și aici apăreau cele două probleme ale abordării clientului meu. 1. Prima problemă era că el nu înțelegea de ce Acme câștigă cotă de piață atât de repede, iar motivul era că dispunea de o forță de vânzare și de o forță de implementare mult mai numeroase, deci putea aborda mai mulți potențiali clienți și putea instala aplicațiile sale la mai mulți clienți decât clientul meu. 2. A doua problemă este subiectul filmului de azi, adică anticiparea greșită a reacției competitorului. Decizia sa de a declanșa un război al prețurilor presupunea că Acme nu va face nimic, că nu va răspunde mișcării sale competitive. Era o posibilitate, dar nu era unica. Evident că dacă Acme ar fi început să piardă clienți în favoarea clientului meu, asta l-ar fi făcut mai degrabă să ia măsuri decât să ignore amenințarea. Am modelat situația folosind teoria jocurilor și clientul meu pierdea în orice scenariu. Așa l-am convins să nu declanșeze un război al prețurilor din care ar fi ieșit rău. Asta e de obicei problema liderilor companiilor și politicienilor. Când iau decizii, presupun că cei afectați nu își vor modifica comportamentul, că nu vor răspunde schimbându-și acțiunile. De exemplu, când guvernul plafonează prețurile la anumite produse alimentare, presupune că producătorii, distribuitorii și detailiștii vor accepta decizia sa și vor continua să producă, să livreze și să vândă aceleași cantități de produse cu un profit mai mic. În realitate, ei nu fac niciodată asta. Un producător care află că laptele de vacă proaspăt cu 1,5% grăsime, un litru, va avea adăusul comercial plafonat, poate decide să producă lapte cu 3,5% grăsime, care nu este afectat de decizie, sau să facă mai multă brânză, dar nu telemea de vacă simplă, care este și ea pe lista alimentelor cu adaos comercial plafonat. Telemeaua simplă este plafonată, dar telemeaua cu ierburi provensal nu este. Nici cea cu mărar, nici cea maturată, etc. Acesta este motivul pentru care majoritatea strategiilor care anticipează că ceilalți jucători nu vor face nimic nou, eșuează. Nu e ca și când nu avem idee despre ceea ce se întâmplă. Teoria economică ne spune că orice măsuri am lua sau orice variabilă s-ar schimba, comportamentele actorilor din piață se vor schimba. Teoria jocurilor ne permite să anticipăm aceste mișcări competitive. Sunt cursuri de management strategic care ne învață să anticipăm și să analizăm mișcările competitive. Există o știință, sociologia, care oferă instrumente valoroase de analiză. Sper că data viitoare când veți lua o decizie, vă veți gândi la ce vor face cei afectați de aceasta. Dacă nu v-ați abonat deja la canalul meu, vă invit să o faceți acum și să apăsați și pe butonul în formă de clopoțel ca să fiți avertizați când încarc un film nou. La revedere!